M-am întors la Societatea Apartamente și astăzi îți prezint un apartament cu 2 camere, cu o suprafață utilă de 60 de metri pătrați, la care se adaugă un balcon de 4,3 metri pătrați, situat la etajul 4 din 4, cu pod înalt deasupra. Iar cartierul are tot ce contează: parc, loc de joacă pentru copii, magazine, transport în comun, toate la câțiva pași de ușa casei tale. Se vinde complet mobilat și utilat, beneficiază de încălzire în pardoseală și centrală proprie. Practic, te muți doar cu bagajele, fără liste de cumpărături sau proiecte de amenajare. Și ca să nu-ți faci griji unde parchezi când ajungi acasă, ai propriul loc de parcare inclus în preț. Sunt Ciprian Miron și dacă vrei să-l vezi cu ochii tăi, sună-mă să stabilim o vizionare.